Bună dimineața, bună dimineața! Ne-am trezit la ora 8 și 30 de minute. Bun, ne-a trezit, a fost așa trecuț că ne-a trezit. Acum facem o cafeluță, mâncăm ceva, mai stăm, ne mai uităm, nu știu ce facem, ne odihnim un pic. Da, acum vrei să mergem mașina? Și acum mergem spre Lexira Beach, unde v-am spus că sunt pietrele alea găurite, în formă ciudată. 15 minute cred că facem până acolo și după aia vedem ce găsim pe drum, iarăși o să poposim unde ne place mai mult. Noi hai să vedem ce mai găsim în zonă. Am ajuns la Lexira Beach. Mergi spre est, apoi virează la stânga. Aici căutăm un loc de parcare. Virează la dreapta spre rute Lagzira, apoi întoarceți. Stâncii. Ioi, de ce faină! Trebuie să căutăm pietrele alea mari. Deocamdată nu le-am văzut. Sunt și căței și niște trepte unde trebuie să cobori. I love Lexira! Întoarceți. Oh, aici neapărat trebuie să bem o cafeluță. Foarte fain. Și ce valuri mari sunt aici. Wow, ha, ha. Acolo mergem, Boghi. Înapoi, vezi? Aici nu prea mai sunt. Sunt valuri foarte mari, am auzit și azi noapte. Și pietre din astea peste tot. Dar nu găsesc, am înțeles de la Musin că una s-a rupt, oare? Astea o fi care s-a rupt, dar oricum mergem acolo și vedem. Moon! Hai! Hai!
Și acolo sunt doi pescari. Îmi place că nu e sezon și nu e full, pentru că așa putem veni liniștiți sau liniștite. Nici măcar nimeni nu îți spune du-te mai încolo. Și sus sunt hotelurile din Lexira, de fapt chiar pe mal. Ce cauți acolo, mă? Hai jos de acolo, hai! Și pe partea asta este o plajă, dar aici mai mult păsări, pentru că nu ai de unde să cobori, doar pe stâncile astea. Ne-am oprit, mâncăm iarăși tajin de pui și eu și Bughi și bem un ceai. Cred că merităm totuși, n-am luat micul dejun, n-am mai făcut de mâncare, am zis că dacă oricum venim aici, mâncăm aici. Da? Merg în grup, încet, încet. Tu nu vrei să mergi, mândră? Da, o să merg și eu cu ele. Ne-am lămurit și cu pietrele astea. Sunt 3 în Lexira, 3 bucăți din 5. Dacă mergem tot în sud o să vedem mai multe, o să ne oprim oricum și acolo și o să vă arătăm și vouă. Peste tot sunt cămile, peste tot sunt ATV-uri, deci se poate merge și cu ATV și cu cămilă. Vai, mă, și eu vreau cu mașina. Și eu vreau cu mașina. No, pornește grupul. Let's go. Nu ne putem sătura de tajinul acesta. Boghi, ce zici? Hai, abia aștept să văd. Hai, poftă bună să ai. Mare. Am învățat de la Musin cum se mănâncă tajinul cu mâna. Deci îl bagi în sosul ăsta. Hai mai aproape să arăți. Așa. Prinzi o bucată de carne sau de legume sau ciofi și așa îl bagi în gură. Iarăși avem de coborât. Vedeți poteca asta? Aici duce. Unde-i mâna mea? Aici. Până jos. No, hai să mergem. Despre asta am vorbit. Piatra asta, de fapt, nu e o piatră, că așa e pământul. Foarte fain. Boghi! Unde te duci? Hai aici în jos, aici ai ipoteca. Hai, mă!
Fricoasă-i fata asta. Bravo! Boghi, dă mâna în ferește. Ține-mă-i mâna și dă-mi eu. Boghi, dar nu, ce crezi că ce-ți dau dacă eu îl prind? Hai, pune mâna. Hai încoace tu. Hai încoace și dă mâna. Hai. Hai, ot mai dau kezed. Că deja mă nervează. Doamne ferește! Ah. Nu, de calamar! Calamar, da, prind eu. Mă, nu-ți fie frică. Calamar? A? Hai, prind eu. Nu știu ce vrea să facă, dar de 15 minute tot face ceva. Vrea să scrie. Scrisoare de dragoste în nisip. Ai. Gata, mi-am împrietenit și cu gustul de pește și cu fructe de mare. Acum nu știu ce vrea să facă. Să-l îngroape sau să-l scoată sau... Nu știu, dar se simte foarte, foarte bine. Chiar se vede. No, cum să nu-l aduc? Cum să nu-l aduc? Îi place nisipul, îi place apa. Se pare că îi plac și fructele de mare. Ce zici, Mun? Rămânem aici? Rămânem aici? Ioi, Dumnezeu! Feeling-ul de artist. Imediat merge Mun la tine și îți strică arta. Ce face acolo, Bugi? Ce face Mun? Ce e acolo? Gata, atâta ești. Atâta ești. Atât. Bravo! Bravo! Am ajuns și în Sidi Ifni. Aici vrem să facem iarăși ceva cumpărături. Și de aici mergem mai departe, spre sud. Portul din Sidi Ifni. Cu plaja asta am dat un greș.
că nu e la ce ne-am așteptat noi. Și am găsit și două nave. Scufundate. Și foarte multe pietre. No, de aici mergem mai departe. Problema e că nu mai avem internet, sau cel puțin foarte slab. Și trebuie să mergem într-o zonă unde găsim net. Da. Acolo-i Dusty. În spatele meu fuge Boggy. Cam așa pietre mari și bolovani sunt. Nu putem să rămânem aici. Și nici nu am făcut cumpărături. Trebuie să luăm pâine și unt, pentru că ieri ce am cumpărat nu era unt, era brânză topită. Să ajungem la plaja asta sălbatică, trebuia să venim pe un drum destul de bizar, să zic așa. Cu nisip, cu pietre, cu stânci. N-am știut dacă venim bine sau nu, dar aici doar localnicii vin să pescuiască. Unde mergem? Spune cineva. Mergem la o plajă. Așa-i? Deja arată mai bine. Sigur, mai înainte tot s-a plâns că ai, nu mergem cum arată, nu mergem. Ai grijă. De ce? Și aici este o groapă și acolo. Da, aici oamenii vin cu ATV-uri. Uite, noi venim cu mașina jos. Da. Aha. Aici este o parcare. Nimeni nu a venit cu mașina, numai noi. Ia, acolo pot să mă duc până în nisip, vezi? Nu, hai. Nu știu dacă în nisip nu mă... Mai bine rămân aici, că nu știu dacă rămân blocată sau nu. Cred că am găsit cea mai frumoasă campare, loc de campare, din tot drumul nostru. Uitați, acolo. Ce ziceți? Ce priveliște! Ce fain se vede oceanul de aici! Wow! Și dacă tot am învățat să mâncăm cu pâine fără furculiță, atunci hai să mâncăm așa, poftă mare!